Micuțul Iisus plânge, Maică-sa lângă ea. O, nu plânge, Iisuse, căci tu cunoști lumea, căci lumea asta-i mare, prin tine s-a zidit, prin tine și prin Tatăl și Dumnezeu cel Sfânt. Răsună înspre seară al clopotelor când, căci vine, vine iarăși Iisus pe acest pământ. Primiți colindatori! Primim! Deschide ușa creștine, deschide ușa creștine, că venim din nou la tine, că venim din nou la tine. Drumul e greu și-am obosit, drumul e greu și-am obosit, de departe am venit, de departe am venit, noi la Biflaim am fost, noi la Biflaim am fost, unde s-a născut Hristos, unde s-a născut Hristos, și-am văzut și casa mamă, și-am văzut și casa mamă, pe care Maria o cheamă, pe care Maria o cheamă. Cum umbla de casă în casă, cum umbla de casă în casă, ca pe fiul ei să-l nască, ca pe fiul ei să-l nască. Vă dorim multă sănătate și la anul să trăiți, să ne primiți colinda iară. Vă mulțumim! Acest praznic luminat noi cu drag l-am așteptat, să auzim ingeri în cer cântând bună veste, aducând la tot neamul de împreună și la gaz de voie bună. Poftiți cu noi în cei cameră și toți. Mulțumim frumos! Poftiți! Poftiți! Și dumneavoastră vă rugăm? Să fii gazdă sănătoasă, să plătești colinda noastră, cu un pahar de vin sau țuică. Ce aveți? Să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Să vă dea Dumnezeu sănătate! Da, ticule, te rog frumos, zâneam o hore de aia cu care ai cucerit-o mi-a dat pe mica când ați fost tineri. Ai, fain a fost! E cât de știu eu, e o hore, nu știu cum sună, deasupra de reșița, o lipsă, nu știu cum. Dacă mă ajut și tu... Te ajut, mai nu știu. Hai deasupra de reșița, măi, deasupra de reșița, au frumos cântă cinteza, măi, frumos cântă cinteza, măi.
Și le cântă la doi voinici, măi, le cântă la doi voinici, măi. Ai căsor în sura pe aici, căsor în sura pe aici, măi. Gata! Bravo! Hai, hai! Foarte frumoasă este. Și atunci ai învățat oare? De copil am învățat de la tata, Unde? Pe aici? la Valea Loznii. Și la animale. Și dumnealui cânta frumos. Și apoi stând la animale acolo și la casă, la fân, la lucruri de astea, de agricultură, de la țară. Acolo am învățat. Foarte, foarte frumos. Spuneți-ne ceva specific de aici, de la Lozna. Pălinca îndulcită e de Lozna și ce e neîndulcită? Că e horincă Și apoi cum se face îndulcita asta de îndulcita Lozna? de Lozna se face cu miere, zicem noi, dar nu miere de albină. Miere zahăr. Miere zahărul. Așa zicem noi pe aici și punem vanilie, punem mierea, o punem la ars, o ardem un pic, așa, și punem acolo vanilie și scorțișoară și gustați și vedeți cât e bună. Și în seara de Crăciun trebuie să, neapărat, așa e tradiția la noi, la mine în familie, de exemplu, vă spun, de la părinții mei lăsată și din moși strămoși, să se îndulcească horinca, să fiarbă sarmalele, tiroștele și cărnațul să se frigă. Și costiță. Le frigem și când vin corindătorii, totdeauna miros în casă a de-aia felul. Sarmale, cărnați și horincă îndulcită. Și tobă. Noi zicem caș de porc și călbaz și... Nu. Se taie cocoșul și se face supă de tomologi sau de tomăși. Facem cu zonaci, dăm cu săcitoarea, facem în cuptor. Mulțumim cu noi te mască, bine ne-au uspătat. Tă cu horincă cu miere, noi de aici n-am mai mere. Și ne-o da horincă dulce, noi de aici nu ne-am duce. Vă mulțumim frumos! Și vă rugăm să mai poftiți pe la noi. Vă mulțumim de colaci, vă mulțumim că ne-ați primit la dumneavoastră. Vă mulțumim de colaci, vă mulțumim că ne-ați primit. Să aveți sărbători fericite. Să mai veniți pe la noi, să învățați de colindă. La întreagă familia. Și ne așteptați pe mâini că venim la dumneavoastră. De colindă. Venim pe mâini la dumneavoastră să ne așteptați. Să veniți și pe la noi. Da, din ce mulțumim. Frumos, de colindă și nu ne-ați... La mulți ani. Pe mâini. Mulțumim. Mulțumim.